Epistola către Romani a Sfântului Apostol Pavel, capitolul 3. Care este deci întâietatea iudeului și folosul tăierii împrejur? Este mare în toate privințele. Întâi, pentru că lor li s-au încredințat cuvintele lui Dumnezeu. Căci ce este dacă unii n-au crezut? Oare necredința lor va nimici credincioșia lui Dumnezeu? Nici de cum. Ci Dumnezeu se vădește într-o adevărul său, pe când tot omul într-o minciună, precum este scris, drept ești tu într cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Iar dacă nedreptatea noastră învederează dreptatea lui Dumnezeu, ce vom zice? Nu cumva este nedrept Dumnezeu care aduce mânia? Ca om vorbesc, nici de cum. Căci atunci, cum va judeca Dumnezeu lumea? Căci dacă adevărul lui Dumnezeu, prin minciuna mea, a prisosit spre slava Lui, pentru ce dar mai sunt și eu judecat ca păcătos? Și de ce n-am face cele rele ca să vină cele bune? Precum suntem huliți și precum spun unii că zicem noi, o sânda acestora este dreapta. Dar ce? Avem noi vreo precădere? Nici de cum. Căci am învinuit mai înainte și pe iudei și pe elini, că toți sunt sub păcat. După cum este scris, nu este drept niciunul, nu este cel ce înțelege, nu este cel ce caută pe Dumnezeu. Toți s-au abătut împreună, netrebnici s-au făcut. Nu este cine să facă binele, nici măcar unul nu este. Mormânt deschis este gâtlejul lor, viclenii vorbit au cu limbile lor, venind de viperă este sub buzele lor, gura lor e plină de blestem și de amărăciune, iute sunt picioarele lor să vărse sânge, pustiire și nenorocire sunt în drumurile lor și calea păcii ei nu au cunoscut-o. Nu este frică de Dumnezeu înaintea ochilor lor. Dar știm că cele câte zice legea, le spune celor care sunt sub lege, ca orice gură să fie închisă și ca toată lumea să fie vinovată înaintea lui Dumnezeu. Pentru că din faptele legii niciun om nu se va îndrepta înaintea lui, căci prin lege vine cunoștința păcatului. Dar acum, în afară de lege, s-a arătat dreptatea lui Dumnezeu, fiind mărturisită de lege și de proroci. Dar dreptatea lui Dumnezeu vine prin credința în Iisus Hristos, pentru toți și peste toți cei ce cred, căci nu este deosebire, fiindcă toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu, îndreptându-se în dar cu harul Lui, prin răscumpărarea cea în Hristos Iisus, pe care Dumnezeu l-a rânduit jertfă de ispășire prin credința în sângele Lui, ca să-și arate dreptatea sa pentru iertarea păcatelor celor mai înainte făcute. Într-o făgăduință a lui Dumnezeu, ca să-și arate dreptatea sa în vremea de acum, spre a fi El însuși drept și îndreptând pe Cel ce trăiește prin credința în Iisus. Deci unde este pricină de laudă? A fost înlăturată. Prin care lege? Prin legea faptelor? Nu, ci prin legea credinței. Căci socotim că prin credință se va îndrepta omul, fără faptele legii. Oare Dumnezeu este numai al iudeilor? Nu este El și Dumnezeul neamurilor? Da, și al neamurilor, fiindcă este un singur Dumnezeu, care va îndrepta prin credință pe cei tăiați împrejur și prin credință pe cei netăiați împrejur. Desfințăm, deci, noi legea prin credință? Nici de cum. Dimpotrivă, întărim legea. Epistola către Romani a Sfântului Apostol Pavel, capitolul 4. Deci,
Ce vom zice că a dobândit după trup strămoșul nostru Avram? Căci dacă Avram s-a îndreptat prin fapte, are de ce să se laude, dar nu înaintea lui Dumnezeu. Căci ce spune Scriptura? Și Avram a crezut lui Dumnezeu și i s-a socotit lui ca dreptate. Celui care face fapte, nu îi se socotește plata după har, ci după datorie, iar celui care nu face fapte, ci crede în cel ce îndreptează pe cel păcătos, credința lui îi se socotește ca dreptate. Precum și David vorbește despre fericirea omului, căruia Dumnezeu îi socotește dreptatea fără fapte. Fericiți aceia cărora li s-au iertat fără de legile și ale căror păcate li s-au acoperit. Fericit bărbatul căruia Domnul nu îi va socoti păcatul. Deci fericirea aceasta este ea numai pentru cei tăiați împrejur sau pentru cei netăiați împrejur? Căci zicem, i s-a socotit lui Avram credința ca dreptate. Dar cum i s-a socotit? Când era tăiat împrejur sau când era netăiat împrejur? Nu când era tăiat împrejur, ci când era netăiat împrejur. Iar semnul tăierii împrejur l-a primit ca pecete a dreptății pentru credința lui din vremea netăierii împrejur, ca să fie el părinte al tuturor celor ce cred, netăiați împrejur, pentru a li se socoti și lor credința ca dreptate, și părinte al celor tăiați împrejur. Dar nu numai al celor care sunt tăiați împrejur, ci și care umblă pe urmele credinței pe care o avea părintele nostru Avram pe când era netăiat împrejur. Pentru că Avram și seminția lui nu prin lege au primit făgăduința că vor moșteni lumea, ci prin dreptatea cea din credință. Căci dacă moștenitorii sunt cei ce au legea, atunci credința a ajuns zadarnică, iar făgăduința s-a desfințat. Căci legea pricinuiește mânie, dar unde nu este lege, nu este nici călcare de lege. De aceea, moștenirea făgăduită este din credință, ca să fie din har și ca făgăduința să rămână sigură pentru toți urmașii, nu numai pentru cei ce se țin de lege, ci și pentru cei ce țin de credința lui Avram, care este părinte al nostru al tuturor. Precum este scris, te-am pus părinte al multor neamuri, în fața celui în care a crezut, al lui Dumnezeu, care înviază morții și cheamă la ființă cele ce încă nu sunt. Împotriva oricărei nădejdi, Avram a crezut cu nădejde că el va fi părinte al multor neamuri, după cum i s-a spus, așa va fi seminția ta. Și neslăbind în credință, nu s-a uitat la trupul său amorțit, căci era aproape de 100 de ani, nici la amorțirea pântecelui Sarei, și nu s-a îndoit prin necredință de făgăduința lui Dumnezeu, ci s-a întărit în credință dând slavă lui Dumnezeu. Și fiind încredințat că ceea ce i-a făgăduit are putere să și facă, de aceea credința lui i s-a socotit ca dreptate. Și nu s-a scris numai pentru el că i s-a socotit ca dreptate, ci se va socoti și pentru noi, cei care credem în Cel ce a înviat din morți pe Iisus, Domnul nostru, care s-a dat pentru păcatele noastre și a înviat pentru îndreptarea noastră.